importantă din viața puiului tău, a puiului de om. Voi, cei care ați venit astăzi aici, veți fi martorii unui moment extrem de important. Zânele vor sosi în curând. Ele au sufletul curat și inima largă. Aduc cu ele toate lucrurile bune de care avem nevoie la începutul vieții și pe tot parcursul ei. Sănătatea, iubirea, norocul. Dragi părinți, nași, bunici și dragi invitați, au sosit zânele ursitoare. Dintr-o lume de baz, unde totul e divin, am venit pentru tine, am venit să-ți ursim, să fii veșnic la fel, inocent și plăpând, lumea să te privească, să te vadă visând, să fii dulce ca miere și mereu drăgăstos, să-ți iubești părinții și tot ce-i frumos. Să fii scump ca argintul și nepătat ca el, să te iubească oamenii cum îl iubesc pe el, să ai parte de bani și să fii norocos, dar să nu fii sucit, fiindcă nu e frumos. Fii bun cu toată lumea, să-i ajuți pe săraci și când unii se ceartă, tu să încerci să-i împaci, să fii om învățat, să ai viața cinstită, să ai suflet curat, precum apa sfințită, să ai viața frumoasă și puternic să fii, să treci peste necazuri oricât de greu să-ar fi. Și când o să fii mare, să faci tot ce-ți dorești, să ajungi ce vrei în viață, visul să-ți împlinești. Și ce e mai important, să ai multă sănătate, că-i mai bună decât toate și fără ea nu se poate. Dar ce se aude oare? Pare a fi liniștea dinaintea furtunii. Simt că se apropie ceva rău. Simt că se apropie. Se apropie. Este foarte aproape. Auzit, nu? Ce? Vizitoare, ca de obicei. De frumusețe, de sănătate, nu? Ei, bine. Și eu ceva de spus.
și vena-mi prins de veste despre pruncul botezat. Deci, unde-i copilul? Nu-ți fie teamă, noi vom pleca, dar părinții te vor apăra, nașii te vor ajuta, prietenii de asemenea. Invitații de aici au venit cu bucurie și vor bine să-ți fie. Domnul să te ajute în toate, îngerii să te iubească, stelele să te păzească, norocul să nu-ți lipsească. Nesuferita! Hai să transmit să mă gândiți, ia! Nu plecați! Veniți înapoi! O să mă răspund eu! Da, bineînțeles, o să mă răspund eu, stați-vă acolo! Va trebui să iau pe careva de aici. Pe tine! Poate pe tine! Da, știu. Pe tine, dragă. Să te cumprin. Acum vă las în veselie. Viață bună să fie și sper că într-o zi